Lionel Messi a câștigat Balonul de Aur 2019. Starul Barcelonei a ridicat luni seară la Paris cel de-al șaselea trofeu din carieră, iar reacția fiului său a fost de neprețuit. Bucuria celui mic în vârstă de 4 ani a devenit rapid virală pe internet și a adunat mii de aprecieri și de distribuiri. În momentul în care legendarul fotbalist a fost anunțat câștigător, fiul lui Messi nu și-a mai putut stăpâni fericirea. A râs și a țopăit de fericire. Lionel Messi a venit la gala de decernare a premiilor de la Paris cu soția sa Antonella și doi dintre cei trei fii ai săi, Thiago de 7 ani și Matteo de 4 ani. Messi a stabilit astfel un record absolut. El l-a devansat pe marele său rival, portughezul Cristiano Ronaldo, care are doar 5 trofee Balonul de Aur. Messi a mai spus că e o onoare să facă parte din istoria celui mai bun club din lume pe care îl iubește atât de mult. Enora buena, eh? Lo mereces. Antes que nada, first of all, I would like to thank all the journalists that have elected me. They have voted for me. Merecedor de este premio. They wanted me to have this Obviamente, prize. Como siempre, a mi compañero. Of course, thank you so much to my colleagues from the club and all my colleagues that have actually contributed a lot for this prize. It's really amazing. Muchas gracias, obviamente, son parte thank you so much. De este reconocimiento también. Como veíamos ahí en el video, hace 10 años recibí a mí mi primer Balón de Oro acá en París. Me acuerdo que vine con mis tres hermanos en un momento totalmente diferente, muy especial en mi vida personal, con mi mujer y mis tres hijos, que hoy tengo la suerte de que me acompañen junto a mi hermano y a uno de mis tantos sobrinos que tengo. Y como decía mi mujer en el mensaje, en todo este tiempo nunca dejé de soñar, de seguir queriendo crecer, de seguir mejorando día a día y sobre todo de seguir disfrutando del fútbol. Cine sunt cei mai buni fotbaliști ai anului? Lionel Messi, Barcelona, Virgil van Dijk, Liverpool, Cristiano Ronaldo, Juventus, Sadio Mane, Liverpool, Mohamed Salah, Liverpool.